Trecem acum la capitolul în care asamblăm cele două pompe de benzină și motorină, distribuție carburanți, în set. După cum ați văzut, ați găsit două asemenea pompe. Cum v-am spus, pentru prima pompă vom asambla. Am făcut decuparea grosieră, adică pe contur, după cum puteți vedea la pompa 2. Am făcut decuparea pe contur și o să vă arăt cum asamblăm una dintre pompe, pompa numărul 1, iar pompa numărul 2, fiind exact identică, la fel, o veți asambla voi și să trecem la treabă. Așa cum v-am mai arătat, începem cu benzile de lipire, îndoirea benzilor de benzi sau aripioare de lipire. Le îndoim, cum am spus frumos, începem din laterale. Dacă tot suntem aici, putem îndoi și baza pompei, cea care va asigura aderența de baza stației sale. Bun. Acum, aici vom avea o parte de operațiune interesantă. Eu o numesc îndoire inversă și am ajuns la faza ei. Observați aici, ea ar trebui să se așeze aici, pe această bandă. Dar, pentru ușurință, îndoiți frumos, în mod natural, normal, cum vă vine mai ușor. Presați bine, apoi, foarte ușor, îndoiți în sens invers pe muchia pe care ați îndoit inițial, iar
Această suprafață se va culca foarte, foarte frumos, vedeți, în acest mod. Observați. Și se va îndoi, se va mula efectiv pe corpul pompei. Eu am denumit această operațiune îndoire inversă. E mai dificil să îndoi pe o muchie pe care nu e trasată, oarecum nu e definită printr-o linie. Bun, acum ne luăm blatul nostru de lucru. Avem grijă ca benzile de lipire să fie toate la vedere. Ca să putem aplica un strat moderat de lipici pe fiecare aripă de lipire în parte. Bun. Acum aranjăm puțin cu vârfurile degețelelor, le vom unge puțin cu lipici. Aici se pare că a scăpat. Prima dată asamblăm baza. Foarte simplu. Cu puțină contră din interior. Avem și loc. Ne putem ajuta și de vârful foarfecei. Aplicăm presiune ușor din ambele părți și avem creată și muchia de la bază. Apoi, în această poziție, fixăm pe aripile de lipire, aplicăm ușor. Tot în această poziție avem și loc. Să aplicăm presiune și din interior pe banda de lipire. La fel și în această parte. Haideți să aranjăm aici frumos, aplicând presiune și din interior și din exterior. Aici, în cazul în care se adâncește puțin, adică muchia de lipire nu se definește, rămâne un puțin spațiu alb, putem trage ușor cu vârful foarfecei, băgăm unde e aplicat lipici, dezlipim și presăm frumos la loc până face aderență. La fel și în aceste părți. Aranjăm, aplicăm o presiune ușoară, cât ne permite cartonul să nu se îndoaie. Și după cum observați, am definit
pompa numărul 1. Nu urmărit perfecțiunea în funcție de calitatea decupajului. Această pompă se va asambla foarte, foarte, foarte frumos și ușor. Observați. Vom trece apoi la asamblarea celei de-a doua pompe. Mulțumesc!